Ca orice examinare CT care utilizează substanțe de contrast, este nevoie de niște mici pregătiri înainte, și anume, pacientul trebuie să nu fie alergic la substanțe de contrast și să nu aibă alergii cunoscute. Dacă are alte alergii, să zicem la nuci sau la lapte, pacientul trebuie să urmeze o schemă de desensibilizare, ca să reducem riscul de apariție a unor evenimente de tip șoc anafilactic sau mai știu eu ce alte probleme care pot să fie serioase. Ce mai este nevoie este ca pacientul să aibă o funcție renală bună, pentru că substanța pe care o utilizăm se excretă pe cale renală și atunci dacă rinichii funcționează în parametri optimi, atunci ajută și excreția acestei substanțe de contrast. Deci avem nevoie de un pacient care să nu fie alergic la substanțe de contrast și să aibă funcție renală bună. Asta e nevoie la toate CT-urile cu substanțe de contrast. În plus, la angioCT-ul coronarian avem nevoie ca pacientul să aibă un puls de 60 de bătăi pe minut. Dacă un pacient are 60 de bătăi pe minut, pentru că așa este, el nu este foarte bine. Majoritatea pacienților au un puls mai mare, deci o frecvență cardiacă mai mare, de 70-80 de bătăi pe minut. Și atunci ei trebuie să primească o medicație înainte de examinare ca să le scadă pulsul. Și asta trebuie să facă medicul cardiolog care îl trimite. Deci, practic, noi ce facem la acest tip de investigație? Noi sincronizăm bătăile inimii pacientului cu aparatul. Și atunci, dacă avem un puls de 60 de bătăi pe minut, înseamnă că inima bate o dată pe secundă. Deci inima bate o dată pe secundă. Dacă pacientul are o frecvență cardiacă mai mare, deci pulsul e mai mare, el va bate mai rapid. Și atunci distanța între două bătăi cardiace va fi mai scurtă. Și atunci aparatul nu are suficient timp să scaneze într-un timp mai scurt. De asta avem nevoie de aproximativ o secundă între cele două bătăi ca aparatul să aibă suficient timp să achiziționeze imaginile optime.